Salut! Vă prezint la reparat un bord de tractor Massey Ferguson 8220 care, din spusele proprietarului, în momentul când îi pune contactul, după cum ați văzut și în prima parte a filmării, rămâne aprins cu toate caracterele, efectiv nu face nimic, este ca și cum ar fi blocat. Bun. Eu până acum modelul acesta de ceas nu l-am mai avut la reparat, n-am avut niciun fișier, niciun dump pentru el să pot să fac probe. Inițial m-am gândit că ar fi o problemă de soft. L-am rugat pe Dani de la EHR, m-a ajutat cu o arhivă cu memoria EEPROM și cu flash-ul. Am probat cu cele de la el, același rezultat, clar că problema nu era din memorie. După mai multe cercetări, după măsurători, după refăcut lipituri la procesor, m-am săturat să tot probez flash-uri, am pus un soclu SMD pentru memoria flash pentru a nu mai o lipi și dezlipi cu aer cald să solicit cablajul. Și dintr-o prostie mi-am dat seama că de fapt procesorul este defect intern și mai ales țin să cred că partea de memorie RAM, pentru că memoria RAM este integrată în procesor. După care am început să tot fac teste cu suflanta, îl încălzeam un pic, pornea, își revenea, avea și comunicare pe CAN, sărăcea, iar o lua razna. Deci era clar că problema este din procesor strict. După aceea, la ideea lui Dani EHR, mi-a dat o idee că pot să găsesc acest procesor într-un anumit ECU de Skoda Fabia, Octavia, nu mai știu exact, 99, 2000 până în 2005, ceva de genul. După aceea, Electroalex m-a ajutat cu un calculator, că e în București, aici aproape, mă rog, aproape, el e în Pantelimon, dar am reușit să ne întâlnim, ca să zic așa, și m-a ajutat cu procesorul respectiv și, după cum puteți vedea, după ce am pierdut o grămadă de zile cu defectul respectiv, acum ceasul funcționează de nou, are și comunicare, i-am relipit și geamul la partea frontală la carcasă pentru că era dezlipit, ați văzut și în filmări, avea mizerie intrată, era praf. I-am pus și un set de LED-uri frumos pe partea de backlight la serigrafie și display și arată foarte bine acum. Asta e, pățăști, ceau și numai bine!